Plajele din Tenerife sunt variate și spectaculoase și se întind pe toată coasta insulei. De la plaje cu nisip fin și auriu la plaje vulcanice cu nisip negru, fiecare oferă o experiență unică. Timp de 7 zile am explorat insula și am descoperit cele mai impresionante plaje din Tenerife. Nu pleca nicăieri, aventura începe acum. Salutare și bine ați venit la un nou vlog! Astăzi vă prezentăm cele mai frumoase plaje din Tenerife! Și am ajuns la plajă și e foarte aglomerat. Am zis că dacă e carnaval, poate cumva păcălim și mergem aici unde e liber. De unde e aglomerat, da? Să vedem ce găsim aici. Am ajuns la plaja Las Teresitas. Este una dintre cele mai frumoase plaje din Tenerife. Se află în partea de nord a insulei și are nisip auriu adus direct din Sahara. Din categoria detaliilor administrative sau de logistică, pot spune că sunt foarte multe locuri de parcare. Chiar dacă ai impresia că se termină plaja și nu ai găsit loc de parcare, să știți că sunt pe două rânduri, așa că sigur veți găsi un loc de parcare aici. Dar sunt și autobuze care vin în această zonă, aveți și mijloace de transport în comun și ce pot spune este că e potrivit atât pentru copii cât și pentru cei mari. Fiind intrarea foarte lină în apă, este un loc potrivit chiar și pentru cei mici. Mai mult decât atât, astăzi este o zi splendidă pentru a face plajă, este perfectă vremea și chiar o să facem și noi o baie de soare, dacă nu chiar și o baie în mare. Aici, la Teresita, puteți să veniți cu prosopul vostru și să vă așezați la plajă fără niciun cost. Vă duceți umbreluță, scaune, tot ce aveți nevoie sau puteți să mergeți să închiriați două șezlonguri și umbreluță pentru doar 6 euro, două persoane toată ziua. Ceea ce mi se pare puțin, adică 30 de lei pentru două persoane și șezlong și umbreluță. Un aspect important, pe plajă se regăsesc atât dușuri cât și toalete publice. Cam atât de la această locație, să mergem la următoarea plajă. Te quemas libre en mi mente. Te llevo al paraíso. Guayaba, guayaba, guayaba. Primul impact, wow, nisipul arată super fain, valorile sunt uriașe, cred că e cea mai bună zonă pentru surf, chiar se regăsește pe plajă aici o placă abandonată de surf, doar că nu e foarte amenajată. Plaja e super faină, nisipul este relativ fin, toată lumea a venit cu umbrela și cu prosopul lor, sunt familii, sunt copii, dar e fain. Am observat că toți cei care sunt aici parcați ori au dube, ori au corturi deasupra mașinii sau chiar rulote și autorulote, ceea ce înseamnă că ei își prepară mâncarea pentru că aici este ușor izolat. Cum spunea și Marius, nu sunt șezlonguri, nu sunt magazine, nu poți să-ți cumpere o apă, deci trebuie să vii tu pregătit cu tot ce ai nevoie pentru o zi de plajă aici, dar eu zic că merită pentru că nisipul este special. Bună dimineața la cafeluță! Prima oprire de astăzi este plaja Tehita. Haideți să mergem! Și am ajuns în Tehida, o plajă frumoasă, mare și care oferă foarte multă intimitate.
Având în vedere că este pe o suprafață întinsă, nu ai probleme cu intimitatea, te poți așeza într-un locușor al tău și nu te va deranja nimeni. Nisipul este fin odată ce ai parcurs lungul drum de la drumul principal până la plajă, dar eu zic că merită să faceți așa o plimbare. Aveți o priveliște faină cu Muntele Roșu în stânga, apa are valuri medii, cumva potrivite pentru surferi, deci este una dintre plajele iubite de surferi. Drumul până la parcare nu e cel mai bun, este drum de piatră, sunt anumite zone în care te zgâlție. Drumul de la parcare până la plajă este ca în Mamaia, dacă știți foarte bine, sunt 340 de metri. Sunt câteva șezlonguri, dar nu sunt toalete, nu sunt baruri, deci nu este o plajă extrem de amenajată. Dar aici, după cum am spus, este de venit dacă vă place să faceți surf, dacă vreți să aveți intimitate și să vă bucurați de liniște. Și dacă vreți să vă bucurați de aterizările avioanelor, aeroportul este vis-a-vis de această plajă și se pot vedea cu ușurință. Nisipul de pe această plajă nu este nici auriu, nici negru, este cumva așa o combinație, sclipește foarte tare și este destul de fin. E rece! Am uitat la fund! Vai! Marius, te mai trimis! Marius! Această plajă este poziționată în sudul insulei, vis-a-vis de Los Abrigos, iar dacă aveți cazarea în zonă, zic că merită să faceți o vizită, cel puțin pentru câteva ore. Totodată aici, în această parcare de la Tehita, am observat că sunt foarte multe venuri și rulote, ceea ce înseamnă că oamenii preferă să-și petreacă aici câteva zile, fiind o zonă foarte liniștită, își gătesc, se spală, au toate condițiile cu ei în rulotă, așa că le este perfect să vină la plajă aici. Vă spuneam de la început că nu este amenajată plaja în așa fel încât să ai tot ce trebuie lângă tine, dar dacă vii cu casa în spate, e perfect. Cam atât din Tehida, să mergem la următoarea noastră plajă. Plaja Los Cristianos este una dintre favoritele noastre din Tenerife și nu degeaba. Are tot ce trebuie. Este o plajă întinsă pe o suprafață mare. Ai șezlonguri, ai și loc unde poți să vii cu prosopul. Ai restaurante, magazine, vânzători ambulanți, dușuri, nisipul este auriu, fin, perfect pentru cei mici și mai mult decât atât ai tot felul de pasarele pe care poți ajunge pe plajă, pentru că aici sunt foarte mulți oameni cu probleme, cu dizabilități. Spre exemplu, domnii din spatele meu care se deplasează cu aceste motorete, ei pot foarte ușor să ajungă pe plajă datorită acestor pontoane. Locul acesta este pentru toate buzunarele, pentru toată lumea și chiar vă recomandăm să veniți aici. Nouă ne place și chiar este unul dintre locurile noastre de suflet, mai ales că acum 4 ani aici veneam să facem plajă. Dacă nu v-ați adus prosopul cu voi, puteți să închiriați un șezlong, costă 3 euro, sau 2, costă 6, și dacă mai adaug și o umbrelă, mai adaugi încă 3 euro, deci totalul va fi de 9 euro pentru o ședere aici. Prețurile la plaja aceasta, Los Cristianos, sunt foarte bune. Într-adevăr, mâncarea nu este de cea mai bună calitate, este o zonă turistică, dar veți găsi, spre exemplu, un cortado la 1,40 euro, cam acesta este prețul în general pe la terase, bocadillos, adică tot felul de sandvișuri, breakfast tip englezesc, oricum, mâncare, fructe de mare, destul de ieftine. Fii atent la bătrânețe, o să avem așa, plus 65 de ani, deci ne pensionăm. Aici vreau să ne retragem. Paradisul bătrânilor și al tinerilor, dar în special al bătrânilor. Deci eu aici vreau să îmbătrânesc. Și hai să plătim parcarea noastră. Deci am plătit pentru 2 ore, parcare cu plată, 4,50 euro. Fiind o zonă turistică, fiind plajă destul de cunoscută, e normal să fie cumva prețul mai mare. Hai să mergem! Ready! Continuăm aventura în Tenerife. Been a little too nice for y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. A6 Greu cu parcarea în playa de la Las Americas,
Din păcate ne-am învârtit de vreo 3 ori pe aici ca să găsim un loc de parcare public. Poate erau și parcări cu plată, dar nu le-am văzut sincer. Dar 10 minute față de plajă nu mi se pare atât de mult, nu? Și am ajuns în Las Americas și bate vântul și sunt valuri. Dar e destul de interesant. Suntem la playa de Las Americas. Este o zonă foarte largă. Se întinde de undeva din Los Cristianos până în coasta Adeje. Toată plaja de aici se intitulează ca fiind Las Americas. Ce pot să zic despre amenajare? Nisip fin nu găsiți, sunt foarte multe roci, foarte puțin nisip. Este o zonă în care, după cum vedeți, sunt foarte mulți surferi. Bate și vântul destul de tare astăzi. Câteva șezlonguri, restaurante și baruri de-a lungul falezei. Eu cred că este o plajă interesantă. Sunt foarte multe cazări în această parte a insulei și mai mult decât atât, tot ce vedeți acum pe zi, noaptea prinde și mai multă culoare, pentru că, în general, petrecerile din Tenerife se întâmplă aici. Nu prea îmi place plaja asta în mod deosebit. Cumva o face specială zona și faptul că sunt foarte multe atracții pe lângă. Poți să faci scuba, poți să iei tot felul de excursii. E un nod important aici pe insulă, dar ca plajă nu are ceva special. Dar zona, da, este specială. Cred că pasionații de surf o să fie încântați, mai ales că astăzi sunt și valuri și am văzut că erau și instructori de surf. Cu siguranță, dacă vrei să încerci această experiență, why not? De ce să nu vii aici? Sau dacă vreți să mergeți cu ski-jetul, am văzut undeva la un moment dat, 40 de minute ar costa undeva la 70 de euro și vreo 90 de euro ar fi o oră. Nu știu, lăsați în secțiunea de comentarii cum vi se pare, mult, puțin, și dacă merită. Vreți să mergeți să faceți o excursie, să vedeți delfinii. Au tot felul de oferte la Siam Park, Loro Park. Puteți să faceți o excursie la Masca, ceea ce o să facem și noi în vlogul cu atracții turistice din Tenerife. Dar pentru asta va trebui să rămâneți să vedeți vlogul nostru atracții din Tenerife. Gracias, buen día. Un moment de sinceritate cu voi, parcarea asta este top. Sunt mai distanțate, nu lovești mașina una de alta și sunt locuri pentru toată lumea. De asemenea, este foarte aproape de plajă. Hai să mergem! Morena linda, cuando se mueve todos saben lo que va a pasar. Și am ajuns la Playa del Duque, poate cea mai frumoasă de până acum, una dintre preferatele noastre. O plajă foarte frumos amenajată, cu un context foarte primitor în jurul ei. Este cu nisip auriu, fin, 3 zone de șezlonguri, vă spunem și prețul imediat, dușuri, accesibilitate pentru oamenii cu dizabilități, magazine în apropiere, restaurante, toalete, salvamar, tot ce ai nevoie pentru un sejur minunat la plajă. Se mueve con elegancia y con sabrosura. Morena, esa morena linda, ella nunca dejará de bailar porque el baile es la cura. Ay, mi morena. Cât de tare este mașinuța aceasta cu care oamenii cu dizabilități pot intra în apă. Foarte tare. Toaletele, dușul este contra cost, în rest să-ți faci nevoile nu te costă nimic. Am plecat de la plaja El Duque, am stat și noi 2 ore aici și vreau să vă spunem puțin despre prețuri. Să închiriezi 2 șezlonguri și cu o umbrelă te costă aici 19 euro versus 9 euro cât au fost la celelalte plaje. Mai mult decât atât, dacă vrei să servești o bere mare rece, vei scoate din buzunar 5,60 euro, aproximativ 29 de lei, versus 2 sau 3 euro de la celelalte plaje. Mergem acum să recuperăm mașina din zona de parcare. Nu, uite, pe zi 16 euro și pe oră e 1,80.
mică, intimă, cu nisipul ăsta negru. Doamne, m-aș opri aici. E super faină. Și e fain că este și amenajată, ai și serviciu de urgență dacă ai nevoie. Vai de capul meu, e foarte fain. Și văd că este și un bar acolo. Mergeți să bem o cafea? Haide! Cortado simplu este 2 euro și cortado lece y leche, care conține lapte condensat și lapte normal, este 3 euro. E prima oară când îl încerc și vreau să văd cum e. Este foarte dulce. Cortado y leche 5 euros. Și am băut o cafea foarte bună aici, un cortado, și vreau să vă spunem și despre șezlonguri. Dacă vreți să rămâneți la plajă aici, costă undeva la 5 euro per șezlong. Dacă aveți nevoie de o umbrelă, va costa încă 1,50 euro. Iar dacă nu vreți să stați la șezlong, puteți să puneți prosopul, sunt zone dedicate, te poți relaxa, nisipul ăsta este fenomenal. Iar noi ne vedem de la următoarea plajă. O nouă zi, o nouă plajă, suntem la Abama. Hai că arată senzație. Cum îți place ție comod? Hai să coborâm 300.000 de scări. Ce vorbești? Că și la Boluio am avut de coborât o grămadă până la plajă și am meritat. Deci și aici, forță. No, ăștia au lift. Deci cineva coboară mai rapid. Deci cei de la hotel au lift pentru plajă. Da, hotelul ăsta e next level, e next level și într-adevăr cred că merită toți banii, jur. Dacă nu parcați mașina în sus, vă garantez că nu aveți unde să parcați aici. La pas, pe scări, frumos, elegant cât de cât. Deci dacă vreți să vă închiriați aici un șezlong și o umbrelă, luați-vă gândul, doar cei care stau la hotelul Abama au acest privilegiu. Și e bine că am adus prosoapele noastre de la Decathlon să trăiască. Plaja nu este cea mai mare, dar are foarte multă intimitate. Sunt curios cum e apa. E rece, apa de ocean e rece, credeți-mă. Nu se compară cu nimic. Dar e fain și nisipul e foarte frumos, e auriu așa. Da, top, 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 îmi place mult aici. Cred că în clasamentul nostru este una dintre cele mai frumoase. Paraty, Gracias. azucar și un biscote. Dar nu știu ce zice, la biscuite nu e spaniolă, habar n-am. Nici eu nu știu, dar e prima mea cafea băută de la Ritz. Deci ceva senzațional. Și ai și plătit pentru asta. Cât? 12 euro. Serios, 12 euro am dat, aia am plătit direct. Am plătit și pe aia. Nu, glumesc, e 5 euro. Și l-am întâlnit și pe Juan care face YouTube și Eric care face scuba de la bar și deja știm cine este. Prost la obicei, dar te băgăm seama cu toată lumea. Deci? 5 euro. Te apuci un biscuit acolo. La o nouă plajă, Playa de los Guillos, mi se pare una dintre cele mai frumoase și una dintre cele mai faimoase de pe insulă. Deși este foarte mică, puțin amenajată, are câteva șezlonguri, are și un duș, toaletă, baruri în apropiere. Ea este îngustă, așa nu poți decât în partea aceasta să îți pui prosopul sau șezlongul, dar punctul forte este priveliștea. Să faci baie sau plajă cu loți gigantes în spate, mi se pare de pus pe bucket list.
Mi-am fost la plaja asta acum 4 ani și mi-aduc aminte că ne-a plăcut super mega mult. Singura diferență este că acum plaja este cumva scurtată. Efectiv nu poți să mergi până în capăt, deși zona este faină rău de tot pentru că sunt valuri. Nisipul este negru, iar în apă veți găsi un mix între bolovan și nisip. Dar e fain aici și vederea este superbă. Este una dintre plajele cu vederea cea mai spectaculoasă. Încă un lucru important de la plaja Los Guios. Sunt toalete publice, iar eu o să încerc una dintre ele. Am aruncat o privire și sunt foarte curate, de aceea mă și duc. În drumul nostru spre plajă, se pare că am prins o turmă de capre. Caprițe! Oh my god! Plaja asta e superbă, deci e mișto roșii nisipul, ați văzut culoarea? Oh my god! Trebuie urmat tot traseul acesta până jos. Oficial e plaja noastră preferată. Cred că da. Arată super. Oh, și cred că l-a pus, e momentul perfect pentru a vizita plaja. E super busy, n-am cuvinte să vă exprim cât de mult îmi place. Și mai mult decât atât, astăzi este ziua iubitei mele și în final vreau să lăsați în secțiunea de comentarii mesajul vostru. La mulți ani, iubirea mea, e jumătatea mea și sufletul meu și te iubesc foarte mult. Și voi lăsați acolo mesaje pentru Melissa în comentarii. Vreau să văd o față de om fericit. Sunt foarte fericită că am venit aici, îmi place atât de mult locul ăsta, deci nu vine să cred. Doamne, Dumnezeule! Mamă, ce fin e nisipul ăsta, Doamne! Cum se pare aici? Este locul meu preferat din Tenerife, oficial iubesc locul ăsta și vreau să venim din nou și din nou și din nou la infinit aici. Da, și mie îmi place foarte mult, cred că o să fie nevoie să luăm mâncare la noi, prosopele și cred că mâine sau poi mâine aici o să fim. E departe de noi de sud, dar merită, credeți-mă că merită. Chiar și stat după capre, merită. Acestea au fost cele mai frumoase plaje din Tenerife pe care nu ar trebui să le ratați. Suntem curioși dacă ați găsit și voi plaje mai frumoase sau dacă veți merge pe urma pașilor noștri. Nu uitați să vă abonați, lăsați-ne un mare like, e gratuit și ne ajută foarte mult și nu plecați nicăieri pentru că următoarea aventură sau destinație se află la doar un click distanță. V-am pupat din Tenerife! That kept me alive.